Suntem în Frankfurt. Au lucruri noi în meniu. Ia uitați-vă cum arată cartofiori ăștia. Grand barbecue cheese. Chicken burger, da? Ah, sunt din soia, mă. Destul de mare pentru un sandwich de la Mac. Uite cum arată. Ia spune-mi tu mie, mă, ce e aici. Chili cheese crunch. Shake de cocos de la KFC. Chili cheese crunchy. Creamy curry, ia. Îți cu lapte, îți cu vlog, îți cu bună dimineața. Trezirea. Hâți cu bună dimineața, fraților, hâți din parcarea faimosului și prea bine cunoscutului Meculeț, Jonuțule. Suntem în Frankfurt, știm, nu ne apostrofați că am mai făcut odată El Clasico în Frankfurt, însă, scanând online meniurile, Jonuțule, am văzut că atât McDonald's cât și KFC, cei doi giganți pe care ne place de atâtea ori să îi punem în duel, Jonuțule, au lucruri noi în meniu. Lucruri noi în meniu, nu neapărat care sunt și la noi în meniu, pentru că n-ar mai fi avut sens, era redundant să facem vlogul de aici, însă lucruri pe care nu le-am văzut nici în România și nici în alte țări până acum. Țineți minte, fraților, încercăm să facem asta dacă se mai strecoară erori pentru că filmăm foarte mult și mai nimerim produse pe care le-am mai încercat, se întâmplă total accidental, dar dacă luați vlogurile, mai ales El Clasico, Mac vs KFC, la puricat, o să vedeți că arare ori ni s-a întâmplat să avem aceleași produse, Jonuțule. Este un Mac de cartier pentru că n-am vrut să mergem în mall, am vrut să avem o terasă frumoasă, o să vedeți când ajungem să mâncăm cam cum arată, Jonuțule. Fata noastră e parcată aici la umbriță, mânca o artata și mă gândeam acum că în momentul în care ajungem acasă pleacă direct la Casa Tuning cu GLE-ul și se vor întoarce amândouă arlechin. Mi se face pielea de găină, abia aștept să le văd. Clown. O să fim trei clowni. Eu și mașinile mele. Hai să mâncăm. Hai să vă explic de ce am rămas cu fața de thumbnail, Jonuțule. Nu numai că vă arătăm acum toate pozele de pe meniul digital de unde am comandat, dar când vom ieși, pentru că sunt foarte călcat pe codiță, o să facem o poză și la ecranul ăla de deasupra bucătăriei, Jonuțule, pentru că eram extrem de încântat, precum un copilaș mic, să vă arăt că aici în Frankfurt a apărut Double Big Mac. Am mai mâncat noi Triple Cheese, dar Double Big Mac, adică Big Mac cu patru rânduri de carne, fraților. Ia vedeți. Deci, una, două jos, una, două sus, n-am mai mâncat. Problema e că în poză arată atât de frumos și de ieșit din comun, încât zic, mamă, stai să vezi când îl mănânc pe ăla. Șervețele nu mi-a pus. În fine, cartofiori, îmi plouă în gură. Trebuie să vă recunosc că îmi place, bă, de ce să mințim? Cartofiorii ăștia sunt ceva fiță rău de tot. Trebuie să recunosc că nu mai știu dacă i-am mai mâncat pe ăștia, deși eu aș zice că nu. Dar puteți să ne scrieți la comentarii dacă aveți plăcerea, pentru că nu vrem să mințim poporul cu YouTube-izorul. Ceva nou-nouț este acest Grand Barbecue cheese, Jonuțule, care trebuie să vă recunosc că și în cutie arată aproape ca în poză. De ce? Bă, are o bucată mare de carne. Iese din sandwich, adică teoretic așa arată și în poză. Într-adevăr, cașcavalul era mai topit în poză. Ăsta zici că l-am aruncat eu acolo și nu l-am lăsat destul la. Știi că la peco când nu ține sandwichul destul la cuptor. Ua, am luat o ceapă singură, dar singură nu e ce trebuie. Iar ceva, Jonuțule, care arată exact nu ca în poză, așa n-ai vrea să arăți niciodată, este acest chicken burger. Deci mare atenție, chicken burger, da? Nu Mac chicken, nu alte chestii. Îmi place cum arată. Cred că e sweet chili ăsta ce e înăuntru aici. Și vreau să vă spun un lucru, nici nu mai stau pe gânduri. Încep direct cu ăsta. Aba, nu, stai să-mi deschid și sosurile, pentru că avem aici noul sos sour cream with chive, fraților. Ăsta e o nebunie mare. Iar ce nu știu dacă am mai încercat, tot așa ne scrieți voi la comentarii, este sosul de muștar. Am mai mâncat noi muștar de la Mac? Ia să ne scrieți, vă rugăm frumos. Am luat și un sweet chili, ăsta e pentru plăcerea personală, Jonuțule. Și acum hai să începem cu degustarea. Ah, stai, n-am vorbit de nuggets-urile. Se numesc plant. Teoretic nu se plant, deci nu este, sunt din soia. Mă. Astea sunt nuggets plant, ceea ce înseamnă că sunt vegetariene, Jonuțule, și sunt din soia. Ia să le vedem așa repede cu un sour chive ăsta. Cred că e soia, să moară jacksoneta, da. Mă, dacă aș fi vegetarian, măcar aș fi mulțumit că pot să mănânc și eu ceva la Mac și că nu trebuie să mă învârt în jurul cozii că nu găsesc nimic în meniu. Ia să le vedem pe ăsta, mă, că mă distra foarte tare sosul ăla. Ia. Deci chicken burger în premieră în Frankfurt a doua oară. Doamne, cum e sosul ăla roșu. Mamă, dar nu-i chiar sweet chili. Ia uitați-vă cum arată cartofiorii ăștia. Mamă, mâncarea tata. Trebuie să vă spunem cu sinceritate, fraților. I-am gustat și înainte de filmare. Sunt geniali. Doamne, cum sunt. Doamne, cum sunt. Hai să mergem mai departe. Vom vorbi de desert la sfârșit, fraților. Am mai văzut-o, dar cred că nu am testat-o. E o plăcintă cu două lucruri în ea. O să vedem când o desfacem, fraților. Deci, nota 100 plus. 100 plus, vă dau cuvântul de onoare. Dacă aș asemăna gustul cu ceva, l-aș asemăna cu nuggets normale, cu sweet chili. Dar mi se pare totuși că este un pic diferit. Hai să începem cu astea noi. Da, terminăm cu Big Mac-ul la dublu la sfârșit. Ăsta v-am spus că mi se pare că arată cât se poate de can poză. Ce are aici înăuntru? Are niște bacon, carnea asta care uite cât de mare e, mă. Destul de mare pentru un sandwich de la Mac, carnea, recunoașteți? Mi se pare că arată așa un pic ca Burger King, parcă. Bun, hai să vedem care e treaba. Te luăm și cu sălățuri și cu baconuri.
El e bun, dar ceapa aia parcă mă deranjează în continuare, nu știu. Parcă nu e ceapa noastră. În schimb, mamă, și cum ceapa e. E călită. Nu văd de ce ai băgat ceapă călită. Păi e călită, uite-o, că se arată culoarea că e călită, uite-o. Și ce să mai spun, că e și necată în ulei. Știți unde am mâncat Mac cu ulei mult? În Bulgaria. Oricum, germanii mănâncă extrem de gras, extrem de sățios. Numai când te gândești că la ei tot începe cu vârst, adică cu hârnați grași și grei, îți dai seama despre ce e vorba. Nu-i rău sandwich-ul, dar nu pot să-l cataloghez ca fiind ceva, mamă, must try. Iar ăsta, fraților, nu mai are nevoie de reclamă. Este Big Mac cu 4 rânduri de carne. Gustul sunt absolut sigur că știți. Niște sălățuri și pe picioare. Uite-l acum arată, mamă. După dublu cheese, Big Mac este sandwich-ul meu preferat de la Mac. Ca să-l enjoy cum trebuie. Și cum faci când vrei să mănânci, să mestești cum trebuie, pleci de jos și îmbraci sandwich-ul sus. Ia. Mamă, Doamne, cât de bun e Big Mac-ul. Fraților, terminăm de mâncat aici frumos. Încercați cartofii ăștia dacă mergeți undeva neapărat și revenim cu desertul. Jonuțule, pe picior de plecare am ieșit din seara aia, pentru că nu știu dacă se vede pe dublele trase mai devreme, dar transpirasem tot, mi se flășcăise tot tricoul. Bă, am văzut un lucru zilele trecute pe Instagram și mi se pare așa, ieșit din comun, că Dumnezeu mi arată acum chestia asta la doar câteva ore, teoretic, după. Era un mare reel în care scria și arăta video cum își alege McDonald's cartofii ca să n-aibă niciunul nicio găurică și ce sortiment de nu știu care parte a Americii, care crește fără găurici și fără nu știu ce și stropit cu nu știu ce, de aia se îmbracă în combinezoane din alea ca să nu moară când stropesc cartofi, blablabla. Ia spune-mi tu mie, mă, ce e aici? Asta e gaură sau nu e gaură? Să înțeprească Jaxana. Zici că e cartoful bunica netăiat cum trebuie, Jonuțule. În altă ordine de idei, avem plăcinta Mystery. Nu mai știm cum se numește și nici n-am mers acolo. Dar este cool că are două variante de culori, Jonuțule. Și ia să o vedem. Mamă, cum sunt plăcintele astea, Jonuțule. Gata, am terminat la Mac. Decolăm către KFC să vedem cu ce ne surprinde. Să înțepenească Jaxanetuța chiar acum pe loc, fraților. Diferența în miezul caniculei dintre Germania și România este faptul că în Germania ăștia nu sunt obișnuiți cu aerul condiționat. L-am întrebat pe fratele meu, ci că nici măcar n-are voie să-și monteze, că nu-i dau voie să găurească bloc. Cum să trăiești fără aer condiționat? Bine, nu sunt 40 ca la noi, dar sunt 32-33, adică să mă ierți pe mine, oricum este extrem de cald. În fine, am schimbat locația, suntem în KFC, Jonuțule, dar știu, tava arată sărăcăcios. Dar care ar mai fi vlogul dacă v-am umple tava cu lucruri pe care le găsiți la orice fucking KFC? Nu cred că ar mai fi vlogul, nu? Și atunci am luat ce s-a remarcat, fraților. Avem aici, știu că arată ciudat, dar sunt efectiv, cu ghilimele, nuggets-urile vegane, pentru că am zis să facem o paralelă între KFC și Mac, dacă tot este duelul El Clasico. Avem aici un sandwich care se numește Chili Cheese Crunch, Jonuțule, și care arată super, super șmecher. Despre asta, noi, nici Cori, nici eu, nu credem că există în România, nu credem că l-am mai gustat pe undeva, dar încă o dată, cu toată sinceritatea și franchețea din lume, Jonuțule, știu că e pleonastică expresia, dar îmi place să subliniez ideea. Vă rugăm să ne scrieți la comentarii dacă ne-ați prins cu mâța în sac. Creamy curry este iarăși un sos pe care noi considerăm că nu l-am încercat, dar dacă ne înșeală memoria, Jonuțule, la câte s-au filmat, vă rugăm să fiți alături de noi, iar aici asta cu siguranță n-a mai fost văzută de nimeni, fraților. Shake de cocos de la KFC. Nici nu o să stau pe gânduri, mă bag cu botul direct în el, pentru că imaginați-vă, am mâncat tot ce era pe tava aia, aproape tot ce era, ce mi-a plăcut la Mac, și acum trebuie să mai mănânc și astea. Mai bine dulce prima oară. Bă, e super bun, da. Mi se pare că seamănă cu vanilie, ia încercă-l. E un cocos diluat, așa. Dar e cu vanilie, nu? Cred că, cred că e un cocos vanilat, fraților. Sau probabil că este un pic de flavor de cocos pentru că este un shake de vanilie. Dar nu e rău. Hai să nu fim răutăcioși. În altă ordine de idei, ce v-am mai povestit noi despre Germania asta, este faptul că, tot cred că din cauza faptului că nu sunt pregătiți de astfel de călduri, Jonuțule, bă, nu funcționează aparatele de înghețată, nu funcționează nimic ce face rece. Deci zici că efectiv nu sunt pregătiți să aibă căldură. Anyways, mergem mai departe, fraților. Deci, bă, frate, chili crunchy cheese ăsta, sau cum îl cheamă, chili cheese crunchy. Nu pot să zic că mi se pare gol, dar în aceeași ordine de idei, nu știu, sunt curios cât o fi costat, adică, pe bune, hai să gustăm totuși. Mie îmi plac și chili cheese, îmi plac și crispy-urile. Eu asta mănânc, crispy cu chili cheese și cu salată coleslaw. Dar ce-i mișto este că ăsta are și brânzica asta topită, ia. Știți cu ce seamănă foarte mult? Cu toastul de la Mac. Pentru că asta are gust de toast. Chifla, dacă o vedeți, exact aia de la toast, pentru că e de aia albă, simplă și plată. Foarte mișto pe chifla acest KFC, trebuie să recunosc. Oricum, chiflele diferă de la un KFC la altul. Bă, nu e rău. Acum, nu e mai puțin adevărat că acest duel nu prea ar avea cum să fie câștigat sub nicio formă de KFC, pentru că, în primul rând, duelul ține și de factorul inovație. Și ce e inovație aici? Trei de astea pe care oricum le-am mai văzut și un sandwich care nu mi se pare așa wow. Deci, cu siguranță, duelul este câștigat de Mac, dar acest sandwich nu e rău deloc și trebuie încercat. Și acum hai să vedem și cum arată la ei. Parcă arată un pic mai decent ca la Mac. Recunoașteți? Așadar, haide să le încercăm. Știu clar că la Mac, când am băgat-o prima oară în gurițucă și am detestat-o, a fost ceva nasol. Ia.
Nu, considerabil mai bună. Bă, dar nu înțeleg care e faza asta. Mi s-a tot întâmplat zilele astea să simt primul gust nașpa și aftertaste-ul mult mai bun. Hai să încercăm iarăși. Foarte mișto. Ia să încercăm și cu niște sosuleți din ăsta, că parcă n-arată rău. Deci ăsta se numește, cum se numea, curry, nu știu cum, creamy curry, ia. Mamă, ce bun e sos. Wow. Eu oricum sunt mare fan curry, fraților. Mamă. Nu că e un pic mai bună ca la mea? Chiar decentă. Și vă spun sincer că cu puțin sos parcă nici nu mai dau seama că nu e carne. Deci o soia mult mai calitativă decât cea de la Mac, dar așa cum vă spuneam, fraților, acest duel nu ar avea cum să fie câștigat de KFC, deci cu surile și trâmbițe genuțurile McDonald's câștigă, iar noi revenim cu încheierea de afară. Vă pupăm și poftă mare dacă sunteți la masă. Iac așa că am terminat și de păpat, genuțule, și după cum ați înțeles subliminal, cred, care este câștigătorul acestui duel El Clasico, genuțule, da, jos pălăria pentru Mac Frankfurt, genuțule, pentru că a venit cu mult mai multe lucrușoare în plus decât KFC-ul, care a câștigat și el atunci când a fost să fie cazul. Până una alta, nu uitați să subscribe, Dorian Pupa și a prins cu țopelul pentru că în fiecare zi cu surle, trâmbițe, gălăgie și înapoi în România, noi suntem aici înspre a face zilele mai frumoase și a vă șterne clasicul zâmbețel în colțul guriței. Nu uitați să follow pe Instagram Corile V, eu sunt Dorian, follow pe Spotify Dorian Pupa, like pe cel mai obosit om Facebook și de asemenea, țineți ochiometrul pe www.dorianpupa.ro pentru că acolo surprizele se țin lanț. Să aveți o zi, o cafeloță și o săptămână mirobolante! Da, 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 să vină pe a fost și pe lămba, da, da.